Bun venit la etalarea pentru ascendent lună soare în Leu. Bun venit pe canalul Tarot Lovers. Haideți să vedem ce aveți pentru luna ianuarie sau poate chiar va dăinui mai mult. Care este perspectiva voastră în carieră, în dragoste? Să vedem ce ne spune. Prima carte avem Carul. Ca energie generală. Carul îți spune de fapt că vei face călătorii, poate cu persoana iubită, sau poate că vei fi implicat în ceva ce ține de import-export. Pentru că el călătorește, da? Și poate că chiar de acolo vor veni și banii la care tu te aștepți. Sau poate investești, știu eu. Dar cu siguranță e o energie extraordinar de bună pentru că aici aveți nufărul și posibil să fie un rezultat al partenerei voastre sau voi ca femei. Pentru că este energie feminină. Să vedem acum, sau poate pentru unii dintre voi, are de-a face cu designul casei, apartamentului, ceva de genul acesta. Ceva ce ține de o decorare, să zicem. Prima săptămână. 9 de monede. Deci unii dintre voi veți avea, haideți să zicem, un venit la care nu vă așteptați. Pur și simplu au venit niște bănuți, primiți un venit dintr-o sursă neașteptată. Pentru că asta este aici. Aveți carul, iar aici este ceva care s-a manifestat. Judecata, se repetă ceva sau ceva care a stimulat poate acele finanțe. Dacă aveți datorii, aici vă spune să vă dați datoriile. Regina de săbii se rezolvă niște probleme legale și posibil pentru unii dintre voi, dacă aveți de-a face, să zicem, cu media, arte creative. Din nou aici aveți nufărul și regina de săbii, deci posibil să fie ceva ce te leagă de o decorațiune, ceva creativ. Aici vei avea succes. Împărăteasa. Vedeți voi, împărăteasa este guvernată de Venus. Venus are de-a face cu confortul casei. Să vedem dacă unii dintre voi poate veți iniția o afacere ce ține într-adevăr de decorațiuni. Venus ține, în schimb, și de bijuterii, rochii, confecții, îmbrăcăminte, ceva care te face să fii creativ și să ieși în evidență. Deci, haideți să vedem aici ce avem. Iar aici avem 6 de cupe. Ai un talent pe care l-ai de mic copil. Folosește-l. Asul de cupe. Doamne, cât de frumoase sunt cărțile. 2 de săbii. Este ca și cum îți spune, nu m-am hotărât. Regele de cupe. Știți ce vă spun aici și cu regele de cupe? E posibil ca tu să fii într-un parteneriat sau fie că sunteți căsătoriți, fie un parteneriat de afaceri și datorită acestui parteneriat tu nu poți să iei decizii. De aceea, eu te sfătuiesc să dai la o parte orice tip de
gândire a parteneriatului, mai ales cei care sunteți căsătoriți și încercați să faceți ceva, manifestați acest lucru, nu spuneți la nimeni, absolut la nimeni, numai vouă înșivă și vă faceți planuri în cap, pentru că acel parteneriat vă trage în jos. Oricât de mult v-ați iubi voi partenerul, partenera, vă trage în jos. Iar dacă v-ați gândit să împărtășiți pentru că poate aveți ceva de acolo, vă dă poate o idee, faceți o mare greșeală. Nu vă spun în nume de rău, ci pur și simplu o să vă facă mult mai confuz cu doiul acesta de săbii. 5 de săbii și vi se spune din start că nu veți reuși. Iar aici aveți asul de monede, pentru că așa se întâmplă. Iar aici diavolul. Atunci când voi vreți să faceți un nou început, vreau să vedeți cărțile de aici. Deci, pajul de cupe. Sunteți creativi. Ceva vine acolo care vă spune că nu aveți cum să câștigați. Asul acesta de monede îl câștigați numai în momentul în care voi aveți încredere în voi. Nu-i dacă ești leu. Am senzația că uneori uiți. Ți-o reamintesc eu, ești leu, ești guvernat de soare. Ai un atu extraordinar de mare. Ești într-un an de soare, 2026. Oricare ar fi numărul tău, ești leu. Deci, ai un suport extraordinar. Plus, aici vi se spune că ceva trebuie să aveți o înțelepciune aparte. Vedeți, aveți cucuveaua albă. Și face ca cei care merg pe Astrovedic, grupul meu Astrovedic public, să vedeți acolo o fotografie, Mama Pământului, Maca Machia, Shrim Matre, că în fotografie este cu cucuvea albă. Cucuveaua aceea albă este înțelepciunea, educația, sfatul pe care ți-l dă, bunăstarea, abundența. Și aici îți spune, ia o decizie pentru tine, pentru a face această abundență. Folosește media pentru a fi împărăteasa, propria împărăteasă. Asta îți spune. Iar noul acesta de monede vine de undeva neașteptat. Poate ai vândut ceva creativ, poate faci ceva creativ și aici îți spune, mergi înainte. Drumurile scurte pe care le faci aici este o victorie către ceva. Deci trebuie să iei o decizie, cu alte cuvinte. Și uneori poate te trage în spate 6 acesta de cupe. Poate unii dintre voi aveți copii, aveți alte responsabilități. Vedeți, Dumnezeu o să le facă în așa fel încât o să meargă toate lucrurile bine. Haideți să clarificăm cărțile, dacă tot. 9 de monede. 5 de spade. Aveți dușmani ascunși la locul de muncă. Colegii vă invidiază, simplu. Dar de undeva să știți că vor veni acești bănuți și aveți grijă de acest bănuț ca nimeni să nu știe de ei. Judecată. Posibil să vă gândiți chiar la un loc de muncă, dar eu v-aș spune sincer, în momentul în care am atașat această carte, la locul de muncă unde sunteți, să vă faceți treaba și să trageți un pic mai mult pentru a vă crea ceea ce voi doriți, noul job sau ceva creativ la care să aveți o putere economică și vă folosiți de fapt de primul job pentru a face al doilea job. 9 de monede. Ce v-am spus eu? Aveți de 2 ori 9 de monede. De 2 ori îl aveți. Deci, faceți ceva la locul de muncă propriu-zis unde sunteți. Folosiți acele finanțe pentru a face mai multe finanțe, creativ, e o renaștere pentru voi. Da, e posibil să aveți dezacorduri cu colegii, e posibil, toată lumea are, dar continuă să muncești pentru a arăta ce poți și pentru a face în acel timp creativ, ție îți dă niște idei. Și atunci, tot ceea ce tu vei face va fi o capodoperă.
Deci, pentru unii poate fi un design, pentru alții poate fi pur și simplu să desenezi o rochie sau un set de, știu eu, un album întreg. Deci, ceva la care voi aveți un talent, pentru că acest talent este aici. 6 de cupe. Și niciodată nu e târziu. Și vedeți că încă o dată aici aveți nufărul. Universul vă oferă, dar parcă atenția ta este în altă parte. Pajul de săbii, media. Sau, Doamne, ia uitați-vă și voi de câte ori aveți cucuveaua aceasta albă. Cine este propria cucuvea? Voi. Voi sunteți cu informația, voi sunteți cei care deveniți un pic mai tăioși, dar clari în ceea ce vă doriți cu adevărat. Veți escalada orice tip de problemă, mai ales cu această carte. Regina de săbii este mai puternică decât împăratul. Îți spune să-ți extinzi orizonturile, că vei avea succes. Poate că începi un nou proiect, poate începi într-adevăr ceva la care nimeni nu trebuie să știe. Pentru că acest paj de săbii este cineva care încearcă să afle mai multe. Aici este discordia, aici este acea suferință mentală, care posibil să fie chiar și la locul de muncă, dar să fie și în căsătorie. Ai răbdare, pentru că vei reuși. De ce? Ai împărăteasă. 5 de monede. Haideți să vedem cine va cheltui cei mai mulți bani în a 4-a săptămână a lunii pentru a-și decora casa. Sau unii dintre voi chiar vă mutați într-o casă nouă, dar aveți răbdare și încercați să mențineți un ritm aparte. Cei care într-adevăr veți face ceva creativ, gândiți-vă că acea casă trebuie să aibă o cameră în care să vă expuneți lucrurile pe care le faceți sau o cameră liniștită pentru a face ceva. Pentru că asta vă spun aici. E ceva în care să faci tu, în care să fii liniștit, să poți să creezi, dar să vă abțineți un pic de la cheltuielile respective. Și o să aștept mesajele voastre până la sfârșitul lunii să vedem cine o să cheltuie mai mult pe designul casei sau pe ceea ce într-adevăr o să vrea să facă. Și fiți foarte atenți, pentru că acest 5 de monede, când este cu Venus, posibil să cheltuiți mai mult decât trebuie și să rămâneți cu datorii pentru următoarea lună. Sau aveți grijă cine vă solicită să-i dați bani, da? Sau un ajutor financiar. Sincer, aici vă spun, deci sincer, nu sunt împotriva la nimic, dar dacă aveți pe cineva chiar din propria familie, chiar dacă este chiar soțul, soția, chiar dacă este prietenul, prietena, ca să nu spunem altfel, nu vă luați niciun angajament, cântăriți-vă buzunarul, pentru că veți rămâne fără bani și nimeni nu vă da acei bani înapoi. Și încă ceva, evită să cheltuiești pentru a te lăuda cu ceva. Nu este genul. Și nu da. Pentru că aici sunt șanse să pierzi bani nesăbuit. Nu ai, pur și simplu. Nu spui, pentru că atunci când afirmi ceva înseamnă că vei rămâne fără bani. Deci, fiți atenți la responsabilitățile pe care le aveți și nu mergeți mai departe cu orice. Iar aici, ce avem? Marea Preoteasă. E un secret. E un secret. Deci, tot ceea ce vrei tu să faci va trebui să rămână ca secret în mintea ta, în ceea ce vrei tu ca să faci, pentru că nu vrei să ai în primul rând o confuzie și nu vrei ca celălalt de lângă tine, dacă există cineva, să
te ducă pe o altă cale. Da? Nu vă îndemn la ceva rău, ci pur și simplu vreau să aveți grijă de voi. Iar aici încă ceva. Posibil să cheltuiți o sumă mare de bani, considerabilă, pentru a îndeplini niște dorințe la copii, ceea ce nu este extraordinar pentru că nu va fi apreciat. Lăsați copiii să facă ceva care să... Anul acesta, în 2026, dacă tot veni vorba, este bine să lăsați intenționat bănuți pe aici, pe acolo și să le faceți cadou copiilor o pușculiță de bani. Niciodată nu se dă pușculița de bani fără nimic înăuntru. Deci puneți o monedă, de obicei se pune în primul rând o monedă pentru a se activa acel clinchet și voi le dați pușculițele respective și le spuneți, mai ales copiii mici, le spuneți, mici vorbim de peste 4-5 ani, și le spuneți pur și simplu că oricând ei găsesc bănuți, este bine să le pună în pușculița lor ca să se adune acolo pentru un scop. Și intenționat lăsați bani în casă. Veți vedea că cel care adună cel mai mult este cel care într-adevăr are visuri înalte. Dar asta îi antrenați în același mod să strângă bănuți. Să vedem aici ce avem. Au picat 2 cărți. Meriți iubire. Atrageți pe cineva în viața voastră, dar atrageți ceva rău. Deci fiți foarte atenți. Mai ai de așteptat. În acea așteptare va veni cineva care este pregătit și care ești tu pregătit. Deci va trebui să-ți faci acea intenție. Când dorești ca cineva să vină în viața ta, acea persoană care vine în viața ta nu trebuie să fie un prieten sau un amant sau o amantă. Trebuie să fie cineva cu care să-ți petrești zilele pe care le mai ai. Și asta este și o mare greșeală în momentul în care mulți își doresc pe cineva, dar nu formulează dorința respectivă așa cum trebuie. Pentru că nu-ți dorești cineva care să treacă prin viața ta. Îți dorești cineva cu care să-ți petreci zilele și să petreci ceva frumos, fericit. Deci fiți atenți la ce atrageți aici și care este de fapt sfatul și ce ar putea să se întâmple. Regele de vară. Puteți fi voi în același timp, să știți. Dar este și un partener romantic. Poate că vine într-adevăr poate că vine cineva în viața voastră sau poate vine cineva care vă sfătuiește ce să faceți mai departe. Sau poate că voi vă implicați în ceva creativ, cultural, care va aduce un succes extraordinar de mare. Să vedem dacă într-adevăr vă implicați. Wow! Da. De ce? Păi e cartea voastră a leului. Poate unii dintre voi aveți de-a face cu ceva ce ține de parfumerie, lichide, poate chiar pictați. Vedeți aici semnul peștelui? Ceva creativ. Și fiți atenți la intuiție, la vise, pentru că vi se transmit aceste lucruri. Deci ai puterea să o faci. Cei care rezonați, puteți să vă abonați. Este un mare ajutor pentru mine.
Vă doresc o lună plină de bucurie și fericire, numai bine, la revedere!